Bună ziua și acest episod de azi. Suntem și acest episod de azi ne vom juca Minecraft. Nu sunt numai fanul Stumble Guys-ului. Vă explic mai târziu de ce n-am mai făcut videoclipuri. Nu știu de câte luni sunt. Hai că voi intra și pe Google. În două chestii deodată. Uite, 2023 chiar a venit. Uitați-vă că uite ceasul, dacă vedeți. Da, e 4:42 care filmez eu acum. Să știți, haide că și furtăm filmează un videoclip numai o dată, de 1000 de ori. Nu știu cum se ține de YouTube, eu nu mă simt foarte bine să nu dau camera jos. Voi face urât. Să vă pe canalul lui Furtan, nu mă întrebați, nici eu nu știu. Cred că eram să mă uit numele. Cred că e Stumbe. Nu vezi să cred că l-am găsit. Eu chiar nu vezi să cred că l-am găsit. Asta-i. 6 vizionuri m-a cam dezamăgit puțin. Asta canalul meu nu va fi numai de el. Pe ăsta l-am ajutat foarte mult. Stai, du-te înapoi, că am văzut. Cu ce vrei, Alberto? Primul... eu credeam că e al tău ăla... Că ăsta e al meu. Da, și nu mă te rog. Asta e primul videoclip, mai cel mai multe vizionuri înscrit. Și fiți cel mai popular, nici nu mi-arăt, pentru că și normal că asta. Vreau să băgăm mai mult. Poza asta nu va fi numai el, va fi de Minecraft. Vreau să edit Minecraft împreună cu Stumble Guys. Hai să ne apucăm de Minecraft. Te joci cu Minecraft, Alberto? Va intra pe domnul Minecraft. Dați like și subscribe dacă te rog. Eu voi lăsa Google-ul pornit. Hai de cap, am fix pe Minecraft, am dat, wow, nici m-am așteptat să intrăm așa. Cum v-ați distrat de Crăciun? Doamne, de Revelion, chiar și de Crăciun. Eu m-am distrat pe ce mai mult pe Revelion pentru mine. Nici nu știu ce m-a pus jucăm. Asta mea lumea e. Și sau asta. El a intrat pe Gamster. Sper să nu se fuțe. Hai Minecraft. Ia parola, o vedeți? De păcate nu vedeți parola. Am scris cam rapid parola. Hai că să party. Doamne, party de ave. Party efectiv. Voi nu veți vedea ce fac eu. Am creat un grup, chiar vedeți. Apeta. Uite pe ăsta. Clopoțelul ăsta. Tu ești pe lobby-ul ăla? Lobby 1 sunt. Vină pe lobby 1. Puteți să ne întâlnim. Sunt aici în mijloc. Bun, sunt ăsta. Să știi că eu încerc să mă obișnuiesc să nu dau camera jos, că e pe tastatură. Nu vreți să vă imaginați cum era. Nici rein și îmi voi schimba oricând. Nu, e că va fi numai Aia numele, nu va fi Aia și bun, etc. Stumble Guys, de noapte. Dacă nu de când de că o să ai un calculator. Nu? Da. Așa am zis că nu mai pot intra pe dosa. Ce? Hai de capul meu. Voi reveni. S-a întâmplat nu știu ce. What? S-a întâmplat un bug și sunt party. Am zis că a ieșit. Eu eram semn la baie. Mergeam frumos la revine, am văzut că m-a omorât de fa. Așa temperatura numai 40 de secunde. Să știi că eu încet tot posibilul
Încerc tot posibil să vedeți și voi ceva, măcar. Încă n-am șmecherii de alea. Puteți o lili. Am vrut să spun ceva și o vază. Unde e Alberto? Nu era. Unde e Alberto? Am zis că nici cu mine. Cine e atacantul? Eu sunt apărător. Că nu vrei să faci tu patul. Da, nu. E pătuțul. Patul. Am înțeles, tu ești patul. Eu dau cu săgețile, sau tu. Tu, îți dai eu tot. Ia, de ce vă să învățați așa? Nu puteți dați... Că nu știu cum să facem mă tu cu ăla. Intre pe E, apasă pe shift la ăla și apăși Q. Nu, că fac numai o dată. Hai, gata, că mi-am. Ai spus că voi mie. Am văzut unul. S-au auzit pe lângă noi că eu. Și omoră și fugi. Aha, măi. Omoră. Uite-te la mine. Hai, Mai veniți un hai, echipier. mor. Să mor și eu. Cel mai ușor match ever. Cel mai greu. Doamne, cel mai rapid match din lume. Moare. Aia în Give am fost mort, am avut și eu unul. X-Late, A-X-N, Să știți că eu îmi mișc camera pentru să vedeți voi mai bine. Ia și mă... Că eu mereu verific dacă ești tu cu mine sau nu. Că nu mai o echipă. Și ce echipă suntem? Suntem gri. Gri, X. Echipa pentru mine nepotrivită. Pentru că vreau să îl iau pe Green. Pentru că Green nu era în viață. Tu te ocupi cu patul, poftim tot. Hai mă, muncește. Muncește, mă, fără morturi. Așa te bate mama. Așa te bate mama de Revelion. Așa te bate mama. Dacă nu ești cu minte. Să nu știți că mă cred eu numai eu. Eu îmi iau TNT-ul dacă vine unul. Să știi că raidul e în roșu lângă noi. Roșu? What the fuck, ce faci așa? Cine e lângă noi? Roșu. Ba, da, știu cum. Și ce fac? Vrea să meargă la Emerald și nu vrea să vină la noi. Oh, da. Vino. Vino rapid. Mă voi arunca pe el. Ai grijă. Uite-te că el se uită spre tine. Dacă îmi cumpărăm crește gol. Ce faci? Poți să rezista? Da, am rezistat. Ăla a murit? Nu am blocuri. Eu nu am blocuri. Gata. Îl distrag. Vreau să mă arunc cu el în văd. Da. Hai, uite, vină rapid să le iei patul. De la ei? Da, pentru că ei sunt napi. Stai că nu făceam eu patul. Care tragi cu zăgeți. Tu ești atacantul. Mă ocup eu cu patul, lasă-mă. Nu vreau să stau... Bă, ce nu se mai mișcă? Păi nu doriți să ne duceți spre ei? Da, hai să mergem. Eu mă mișc rapid. Hai, mulțumesc. Hai, Hai, lua TNT măcar. nu, tata cu zăgeți. Nu se ia postește. Hai, fugim, hai să fugim, hai să hai să ne... Hai. Haide, nu mă debate. Păi ei îmi dau damage. Ajută-mă, mor, să mor. Ce nu vii, mami, să mă ajuți? Ce fugi acasă? Ți-am zis stop, hai acasă. Da, mi-a spus pe mama, că eu n-am auzit. Acum va veni la noi. S-a cătat cu zăgeți. Că nici nu știu dacă mai joceți. Mai bine îmi fac eu sabie sus, să iau 2 TNT-uri. Dacă eu... Sper să-i ignorez. A murit primul roșu. O, ce mult, ce ai. Am TNT.
Stai că e perfect. Nu mai am metodul la perfect. Așa, n-am văzut. Să știi, fugi. Alberto, să știi că n-am mai avem drumul lui Roed. Fac un drum nou eu. Da, chiar este. Vreau să-i șochez. Fete că eu mă ocup de ăla. Nu, tu ai. Nu, ăsta. Ia fără fapte. Omoare dacă poți. Am o bună. Nu, echiparea a fost eliminată. A fost un pic mai greuț. Le-am aruncat ca animalele pe oameni. Nu le-am dat aer măcar. Nu merită aer. Pentru că și pe noi ne-a fruntat. Că ei au venit primii spre noi, nu? Gata, acum avem dovadă. Ei au venit primii la noi. Te că trebuie să te drumul ăsta să ne cade în el. Și așa. Nu, eu fac drum. Spune să vin și eu. Sau eu stau acasă. Hai, Lili! Am căzut eu. Uite ce fac, eu le folosesc. Tu te-ai la diamante. Ce stai? Eu fac drumul. Nu uite câte like-uri merită acest episod. Vreau să ataca și pe Blue. S-a întâmplat o mică răviciune. Cea mai prostă construcție. Sper să vedeți. Am ocupat-o simplu. Era cel mai șorb. Stai că vin acum. Sper să mai meargă că mi-am schimbat ecranul. L-am făcut, nu știu, o varză să nu fac. Nu cu mine. Stai că eu trebuie să modific și că tu ai tabletă de aia și poți să faci mai bine. Tu ai tabletă, eu am telefon. Spun că pe moldovean nu. Uite că... Hai, vină cu mine. Hai că sunt deja la tine. M-am omorât. De ce nu mai ascultă să vin cu mine? Că deja am vrut să vin la tine, că n-am mai venit. Stai, dacă e acolo, ia... Du-te pat lor, dacă mai poți. Nu am materiale multe, vino rapid. Eu nu. Trebuie să mereu să cer. Hai, lasă. Stai. Nu moare nimeni dacă facem asta. Va fi totuși riscant. Trebuie să am să cer. Ce mai vine tu dacă? Hai că le iau patul pe... Ai fac? Și după aceea fugi spre la mea acasă. Ai înțeles? M-am omorât. Stai că am văzut cum. Am văzut. Am fost mort. Pentru că le-am distrus patul la fix. Hai mă că vine, cred că la noi toți. Cine? Cred că tot Pingu va să vină la noi. Totul? Așa mi se pare, mă, că n-am zis că vine. Dacă vine, te simți sus. Bă, să noi numai noi cu Pink și cu Aqua. Aqua aproape moartă, Pink e aproape mort. Perfect, câștigăm meciul. Nu mai nu. Serios, pe Furtanu sunt care a fost primit, dacă știi acum zis vă rog. Așa, a fost pe Furtanu la original, moderator. Adică, să luăm la să nu ne fură oamenii. Adică am toată munca din ne fură. Cu omul ăla temerare, unul What e. the fuck? Vine la noi, Ăsta sunt moderator. Ajută-mă, fugi. vă pe Aqua. Asta sunt moderator. Cineva mă bate, e roz.
Băiat, Și pe mine m-a omorât ăsta aqua. sunt moderator. Serios. Alberto m-a omorât aqua. Cum vin la tine acasă? Ui, tu. Oh, eu fac. Da. Hai, te... Am murit cu 9 emeralde. Ai, Lili. Ăla cum e bogat. Rozul câștigă. Când? Da. Rozul câștigă. Vine aqua la noi. Ai văzut? Mamă, că... Uite cine a făcut. Huț. Acolo nu mai viață. Dacă e pink, puteți să mergem amândoi pe ei. Pe el agresiv. Da. Hai. Și de ce noi murim într-una că nu i-am făcut armură de aer. Cu unde e pink? Pink m-a omorât cu 9 emeralde avem. Avem și mie. Că unde mai este pink Avem ăla? și mie gol să facem video. Să facem armură. Eu voi spune că voi câștiga. Ce? Eu să voi spune că voi câștiga. Amândoi, da. Hai tu cu mine. Văd un roz. Hai mergi. Hai pe el. Hai pe el. Hai pe el. Alberto, A dat bomba, el în noi. Am învățat și multă casă. M-am dus și ăla cu patru. s-a făcut invizibil, ne-a luat patul. S-a furat patru. Ne-a furat patul. Fugi. Spus, fost să nu ne vadă. A murit. Am murit. What? Faci! N-am făcut nimic, eu n-am apăsat. Voi sare la filmare. Vreau să vreau alt. De afară de băidoasă, nu vreau băidoasă. Hai, practice. Practice. Alo. Eu am vrut pe team. Ah, Și poate va intra oameni. nu intră. Ai spus că voi în echipă. Am zis practice, asta nu-i practice. Că nu vrei chiar pe... Alo, că e canalul meu de YouTube. Și eu vreau... Îmi place mult asta. Nu-ți place? Spune, cu ce... Facem 1v1. Perfect. Că mie îmi plac 1v1. Vin cu amă, de asta am dat. Sunt oameni. Unul în spatele tău. Unul în spatele tău. Hai să mă omorăm. Oh, bun. Ah, fugi. Căd. Nu, Eu tot în el am dat. am totem. Și am topor. Am luat un totem. I-am luat. Ai de netherite, e numai de netherite. Aproape de Că... Bă, de ce și-a dat cu aia în viață? Face capul scos. Hai să vedem ce mai faci, imagine. Așa. Am căzut în capul ăsta. Uite, asta fac. Avea totem și a căzut și Are îndapoi. Aha. Că ce? Că le-ai atins tu ultima dată. Uite-l. Uite-l. Hai să-l omorâm. Are nimic. Vai mori ca ăsta. A, da? Cum să o facem? Dă-ne-l.
Mi-ai dat cu apă. Stai că încerc să-i dau una cu cel mai urât să poți. Da, încercă. Am zis că am murit. Aveam totem. Și acum am murit pe real. Că câte ori mori, mă? Am murit de 2 ore. Uite-l, mă, pe game. Uite-l pe gamer. Mamă, ce rău să mor. N-are bulan. Cred că mai bun cu sabia. Omoară-l, mă. Eu te putu pe voi rămâne. Stai că încă am dat. Bă, tu mă omori pe mine, bă. Mi-am dat? Mi-ai dat mie heal. Și le al omul. Bă, mi-a păcălit. Gata, Azi. Că numai tu nu omori pe oameni. Eu am de 35 de kg și 181 de. Merge să ia chesturi. L-a găsit. Vreau unul de aici. Hai, vină. Vreau unul. Același om. Mâncă, ia. Poftim moarte. Hai, tu omoară. Să caut princesă. Hai. O-ți dă. Pe el. Cred că a găsit ceva valoros. Da, alpă. Haideți. Sunt cofere, omoară. Fugi. Că se fac chesturi. S-au făcut chesturi. Aparte din chesturi. Hai, Beto, ajută-mă. Dacă vii... Și-a luat el roboți. Eu am doctor. Nu, își pune roboții. Că ăsta nu. Hai, Beto, ascunde-te. Stai că am aproape mai întreb. Unde-i, mă? E la etaj unde vrei să fie altundeva. Aoleu, ce caută? Uite, Iisus, ai grijă. Îl văd pe omul ăla care dă heal. Hai, păti. Și te rog. Trebuie să de omor. Am caz în voi. Caz în voi să-l îmbușești. Nu, stai așa. Are totem, fac. Hai. Am și eu topor. Ai totem? Am topor, nu totem. Aș fi fericit să vezi. Fugi, Emilă. Am două picioare de nether. Și eu tot. Fugi. Am luat. Am luat ce trebuie. Am luat nimic. Stai că e un obiect bun să nu-l iasă. Am luat mare lucru. Nu e nimic. Trebuia să dăm jos. Dacă cădezi de jos, să-ți pierde totemul. Și o să are o șansă de supraviețuire. Dacă nu știi, ține totemul în mână. Lasă, nu ataca, nu dă. Ai, era să-l omor. Nu trebuie. M-ai încurcat rău acum. Uite ce m-ai făcut.
Așa. Doi. Marș. Doamne. Maș. Regatul meu imperiu. O ai la tine. N-ai voie, Alberto, tu sabia. M-ai speriat. Nu te bloca deloc. Nu fac că n-am nociv. Yeah! Cai jos. Cai jos. Căs jos. Nu mai dă jos. Bine, hai de drumul. Am nici așa de lung. Tu nici nu știi că face numai cu Tu nici nu știi că eu am totem și dau vânătare. eu mă în zilele
Ho! Copii, frați. Am spus. Ce Era să mă moară unul. E un necunoscut. ai un cine mai în spatele tău. A, da. Ia poftim. Poftim-o. Gata, ți Hai să învăț. atacăm pe ăsta. Hai, am sus în spatele ăla. Omoră. Fă-i 6 cap. Ce face Alberto? Ah, fuck. Omoră pe Santos. Pe Santos. Mai mult ne omorăm între noi. Ok, omoră. Asta va muri. Dă-le prost. Daniel. Îi dau foc? Foc de logo. Că nu ia foc. A, bă, ia foc. Ia foc. E perfect. Ok. Daniel. Eu te foc, nu știu. Ar trebui să-l omorăm. În postul casei. Ăla se bagă în joc. Că tu ce dai mie, Alberto? Ui! Alberto mai omorât și pe mine, te-ai sunat. Dacă vreau să omoare pe altcineva. Clasă, omoră. Clasă, omoră. Că deja l-atac pe ăla. Eu era să-mi... El chiar mă omor, nu glumă. Mă omor. Stai că l-am și eu. Să ți-am echipă cu tine. Vreau să cad în capcana mea. Hai de capul meu. Bă, ce faci tu, vorbi? Toată lumea. Fii atent, mă omor. Faci cu ești panterii. Ia, mă. Mă fac și mai câteva. Hai, foc! Bine, mă la foc. Stai că să fac să te stingă. Mor! Am murit. Hai să dăm lobby. Dă lobby și tu. Am uitat de voi. A durat. O, 35. Nu! Noi am fost acuz pentru că jucasem cu acest om. A fost cam un joc mult. Ceva. Mai putem. Da, știu, mai putem. Dar ne jucăm.
Încă 10, nu vreau durează. Câte minute? Jucăm speed. Speed boile. Și gata, hai. Jucăm boile. Speed a spus? Da, speed boile. Haide acolo. Joacă acum. Eu cred că va ajunge la 5 de minute. Voi scrie mic live, că de fapt nu e live. Lasă o oră. Sau cât vrei tu. Și zic că voi juca dimineața pentru de sărbătoarea asta, an nou. Sper să țin jocul. What? Nu a fost dărâmat. Asta e șoarcă Dumnezeu. Jos, da, am învățat-o. Am învățat-o. 1, 2, 4, 3, 4. Apăs o piatră, tac, tac. Apăs în mijlocul pune el la fiecare dată. Și cred că apăs aici, mereu, așa. Că ce tare tastatura mea. Boc. Bag așa, aproape că termin. Aici. 3, 2, 1 și... Boc. Gata, perfect. Eu nu am perfect. Lasă așa. Poate să cu noroc. Lasă, fă, pune. Am făcut-o perfect. Bravo. Dai de capul meu. Am realizat de ce am făcut. Cine a făcut ăsta? Ăsta e incorrect, afară. 100 de puncte. Ăsta e va ieși. Am ghicit. Că cine e ăsta care ne-a făcut pe tot? Vom fi în final, Alberto. Nu. Că voi știu jocul ăsta. Culoarea aia cu culoarea aia. Poate îmi amintesc. 1, 2, 3. Gata, știu. Albastru aici. Albastru. Chiar l-am făcut corect. Nu era așa. Amintește-ți. Am făcut la perfect. Fă ceva. Fata asta a făcut perfect. Nu, mai aveți să mă încă o piesă. Asta a făcut perfect. Așa eram să o fac perfect. 85. Ar fi eu afară. Ești la mine? Mă uit. Mă, ce nu m-am încat pe jos. Uitați-mă la acest om. Uite că l-am ghicit și. Mi se pare puțin greu să... Dacă zbori, e mai ușor. Va fi voi scrie un mic live de sărbători. Hai că unul te-am trecut, cred că. Ba nu. Și hai acum fă frunzele aici. Poți să te uiți la fată, e normal. Hai, uite la fată. Ce faci, mă? Nu. Gata. Ce am făcut? Nu ai făcut perfect. Că ea nici nu a terminat. Ești câștigător. Ești câștigător. Am 91 de puncte. Ești câștigător. Poate? Da, ești câștigător. Am ghicit. Bun. Eu sunt fantoma, ghicești cine e câștigător. Eu pe primul loc, tu ești pe locul. Asta e. Asta a fost șansă. Soarta. A ieșit că s-a spus. Joacă acum, eu mă joc. Și voi face un mic live de sărbători. Da. Dar nu o să fie pe live, o să fie pe video. Da. Mie mi-e frică să fac Și live. o să punem muzică pe un telefon, da? Da, voi fi un banc tare. Că nu va fi live, va fi episod, videoclip. Hai de capul meu. Știu asta, cea mai șoară. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cred că așa. Nu e așa, e așa. 1, 2, 3, 4, 5. Cel mai greu care l-am văzut eu până acum. Și eu nu l-am putut să termin.
Cred că așa-i. Da, nu mai știu. Chiar nu mai știu. Îl las așa. Chiar las așa, chiar nu știu. Acum unde este asta? N-am reușit nimic. N-am făcut la perfecție. Ați a făcut. Că n-am făcut deloc corect. Am luat 85. 17. Marș. 17? Știam că iese. Cum ai făcut? Am făcut o proastă. Eu nici nu știu ce să fac. Te-ai dus la mine măcar. Eu voi sta în mijloc. Nu asta. Că tu unde ești? E ușoară. Unde ești? Bine. Trebuia să nu mă făcut blocurile. Că numai tu. Că oamenii sunt invizibili. Da, pentru că nu-i vedeam. Hai mă că ți-ai ieșit jumătatea inimii aproape. Am jumătate. Eu le-am făcut, cred că, mai corect decât tine. Tu ce credeți? Ăla e corect sau ăsta e corect? Eu spun că e ăla corect. Scuze din păcatea mea. Eu cred că ăla e mai corect decât ăla. Oricum va ieși, nu va ieși. Va ieși ăsta. Ah, fuck, am pus un bloc prost. Că nu e nimic, că va ieși ăsta. Unul black pepper, cred. Eu vreau 96 de puncte pentru că în bloc am greșit. Puteam să iau la perfecție. Da. Băi, cea mai ușoară. Asta nu o spun nimic. Este red, primul, al doilea blue, al treilea verde și pe galben. Hai rapid că ai puține secunde. E păcat. Așa vă spun în joc, puține secunde. Să vadă că suntem adevărați speedrun. E un bloc de desubt. După e verde. Verde. Știu. Hai că tu ești primul care faci corect. Nu era așa. Eu spun că da. Nu era așa. Las. Cred că era, nu mai sunt confuz. Nu era asta aici. Asta era aici. Oricum nu vei lua Ah, mi-amintesc. Ai făcut greșit. L-am făcut la perfecție. Știu ce greșeală am făcut. I-am făcut corect. A, știam că ești tu, că Acum m-am gândit ce e greșeala. eu voi ieși de acolo și voi da încă un meci. Și buc. Ai intrat? Da, am intrat, că unde ești tu? Sunt cu 4 player. Da, sunt 4. 5, A. 4, 3. 2, 1. Gata, am intrat. Acum. Da, mai fer. E văd. Aici nu e nimic, cred că... A, bate e Andrei Deva lui. Și ăla e Moinic și ăla e Alberto. What the fuck? Ăsta e green, roșu și călare ăsta. Și voi pune unul aici. Deci... Nu era așa. Și șez. Era mai aproape, cred că. Lasă că nu știu nimic. Eu nu știu să rețin nimic. Nici eu. N-am făcut la perfecție. Hai, nu ies eu. Iese Andrei de Vaslui. 79. 79. Oh, Nu voi ieși noi. Am ghiciut că îi voi ieși eu. Ah, asta îl punem pe verde și mai facem mai. Așa de încet. Ușor. Dăm. Dacă niciodată n-am fost la aia. 1, 2, 4, 1, 2. N-am văzut corect. Cât de atent să fiu. Iese la perfect. Că nu știu să pot stânga. Trebuie să mă încerc de la... 10 secunde am făcut perfect. Mă, poți să o faci. Poți să o faci.
E pe sticlă. Ia. Uite-te la mine așa a fost. Dar tu uite ce-ai făcut. 42 groasnic. Aoleu. De... Eu nu știu să rețin totul. Nici eu nu știu. Cât, hai mă, că asta e ușoară. Asta e ușoară. Unde ești, mă? Ai dispărut. Uite, tu. Asta știi sigur că e tryhard, dacă știe. Eu sunt președintele. Hai, faceți mai repede. Așa a fost? Păi erau pe un sens. Ăla a fost părul unui copil. Pa. Îmi place părul. Atât timp să știți mai părul. Uite dacă s-a văzut cu un zoom așa de mic în față. E la fix. Hai că Cum corect. amândoi. A, fac. Ui. Nu cred. Nu știu. Hai chiar nu știu. Am uitat câte blocuri erau. 5. Cred că 5. Hai că el pe altul nu se apucă de alea cu importante jos. Abia totul pierzi timpul când ăsta face aproape tort. O, ai jucat. Abia ai pierdut meciul. Hai, să mai rapid, amestecă, fă ceva. Acum a câștigat băiatul. A terminat? El deja a terminat. Dacă mai era un mic timp. Deci tu ești. Spun că ăla a câștigat, pentru că aproape ai făcut totul. Așa. Cum de cred? Ah, Uite, nu mai zic că nu fac eu nimic. hai. Gata. Eu sunt singurul. Nu știu, ești cu mine. Eu te știu cu mine. Dar tu ce cauți în ocean? Te-ai născut acolo? A venit și același of, care e cel mai tare. Cel mai tare mafiot. Da, uite pe of. Ninja. Suntem patru încă. Unde ești? Nu mă vezi? Eu sunt atent să focalizeze rău. Eu o să focusez. Hai că e simplu. De găină. Nu mai știam la ceva, unde trebuie. Cred că aici era. Nici nu mai știu ce era aici. Ba da. Cred că așa. Unde și unul. Ia să mă la oameni. De ce oameni știi? Hai de capul meu. De ce oameni nu te așa poate. Cum am făcut cu ei. Face. Nu mi-a ieșit deloc. Ai și groasnic la mine. 50. Aceeași notă. Cine este dintre noi? Eu. Pe care ta? N-am făcut mai urâtă. Vă face și un episod cu Fall Guys. Vă face un live dacă nu înseamnă că e live. Cu toate jocuri care să voi mă juca. Ia cât e ceasul. Dai că pe 5. 2:30. E dimineața. Ia vă duc acum. Uite cum e afară. Nu știu dacă vedeți. Nu e mare lucru. Să știți, așa va arăta domnitor. Uite penetele, becul și jocul. Ați devenit în joc. Eu chiar n-am jucat. Cât puncte ai? Chiar n-am jucat. Alberto, tu ești. Da, pentru că am luat 5 și nu știu ce-am făcut. Papa. Câte minute este?
E și 50. Și 1. Se face acum. Să știi, voi posta videoclip și îmi schimb canalul. Mi-e scriu Minecraft aia. Nu. Gamer aia, nu mai știu. Nu. Și cu Nu, băi. Care e canalul meu de YouTube? Și asta ce să faci? stai puțin. Asta e dacă va fi mic, câte să-mi dau seama. Unde ești? Hai lobby. Hai, Unde ești? În primul lobby? și în mijloc. Ești în ce lobby? În lobby 1. Uite, de văd. Bă, stai țepenit? Terminat video? Stai țepenit să... Vino ca, stai așa. Asta a fost episodul de azi. Dați un like. Vai, fac și unul live fals. Că de fapt e video că v-a interes. Asta a fost episodul. Am jucat cu Alberto, Minecraft, care e lângă mine. Ne vedem data viitoare. Ciao! Bum, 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 bum. Bum, bum.